privitori, bine v-am găsit! Suntem la cea de-a 106-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Am revenit cu toții din vacanță cumva și desigur că trebuie să aruncăm o privire la tot ceea ce se întâmplă în jur. Mă refer și la Republica Moldova în primul rând, unde suntem, emit din Chișinău, dar și la ceea ce se întâmplă în jur, în regiune și pe mapamond în general. Sunt Ana Guțu, profesor universitar și sper că ați profitat de pacea din această vară și ați putut să călătoriți în voie. Ceea ce s-a întâmplat ieri, dragi privitori, și desigur că voi începe cu această manifestație a profesorilor din Republica Moldova, care a avut loc în piața Marii Adunări Naționale. Au venit profesori din mai multe localități, aveau și pancarte în mâini pe care erau scrise localitățile din care au ajuns în centrul Chișinăului. Această manifestație a fost organizată de Federația Sindicatelor în Educație și Știință și a fost prilejuită de faptul că Guvernul Republicii Moldova se pare că nu poate să se țină de cuvânt și salariile profesorilor nu vor fi majorate din 1 septembrie, ci, așa cum au anunțat ieri la ora 14 și 30 de minute, dacă nu mă înșel, aceste majorări vor avea loc de la 1 ianuarie 2027, pentru că, așa cum a spus Tofan, premierul care a ieșit în fața profesorilor, bani la buget nu sunt și trebuie să strângem cureaua, așa au spus ei, și desigur că cine să manifeste această condescendență, dacă nu profesorii de 35 de ani, profesorii mereu au fost chemați la calm, la solidaritate, la indulgențe față de guvernanți, pentru că acești guvernanți niciodată n-au găsit bani pentru profesori sau dacă i-au găsit foarte puțini. Astăzi, deja a doua zi cum ar veni după eveniment, ceea ce a ieșit în prim plan este faptul că toți au sărit în capul profesorilor pentru că au îndrăzit să-l huiduiască pe ministrul Educației și Cercetării, Dan Perciun. Dragi privitori, acest ministru nu că trebuia doar huiduit, el a trebuit trimis în demisie. Așa trebuiau să facă profesorii, pentru că Dan Perciun, în primul rând, este un ministru care nu are nicio oră experiență pedagogică, nu a predat nicio lecție, nu a lucrat în nicio instituție educațională. Și de fapt aceasta este vina lui cea mai mare, pentru că el nu poate să înțeleagă pe profesori. Atunci când a ieșit în fața lor, Dan Perciun a început să enumere în cifre că uite cât s-a realizat de când PAS este la guvernare. Și anume, a început să se laude cu investițiile care au fost făcute în reparații, în dotarea instituțiilor cu echipamente și așa mai departe. Totul asta sună frumos, dar pe fundalul depopulării cronice a Republicii Moldova s-a constatat că în unele localități au băgat bani enorm în reparații. Pe fundalul depopulării cronice a Republicii Moldova există foarte multe exemple unde în instituții școlare, preșcolare, s-au investit bani enorm pentru reparații, geamuri termopan și așa mai departe, dar nu există copii care să le frecventeze. De aceea, rolul unui ministru al educației nu constă în a gestiona banii care vin din bugetul public. Asta este o chestiune absolut clară și nu trebuie să te lauzi cu asta. Este de datoria oricărui ministru să gestioneze corect banii, dar reforma nu înseamnă gestionarea banilor din bugetul public și din instituțiile finanțatoare internaționale, pentru că au venit bani foarte mulți de la Banca Mondială, din fonduri europene și reforma în educație nu înseamnă gestionarea acestor bani. Ea presupune și gestionarea corectă a banului, dar noi nu știm cât de corectă a fost această gestionare. Dar ce fel de reforme a făcut Ministerul Educației până acum? Pentru că profesorii oricum continuă să fie nemulțumiți și au tot dreptul să iasă să-și revendice drepturile salariale și dreptul la o viață decentă. Perciun nu poate să înțeleagă pentru că nu a lucrat o oră cu elevi, cu studenți, nu s-a pregătit de lecție, nu știe ce înseamnă criterii de performanță. Salariul unui ministru este unul foarte mulțumitor, 75.000 de lei lunar, cu sporurile care vin din finanțările europene, pentru că și-au asumat integrarea europeană ca obiectiv geostrategic. Dar uite că la
această manifestație în fața profesorilor, Tofan a ieșit și s-a plâns că nu sunt bani în buget, că trebuie mai întâi implementată politica bugetar-fiscală și repornită economia. Este foarte salutabilă această teză a premierului Tofan să repornească economia Republicii Moldova. Doar că premierul Tofan, poate că el nu înțelege că timp de 35 de ani Republica Moldova așa și nu s-a repornit din punct de vedere economic, pentru că nu are nici cu ce și nu are cu cine și este acum conectată la aparatele de supraviețuire care se numesc organisme finanțatoare internaționale. Și uite că astăzi am asistat la un val de ură care s-a pornit împotriva profesorilor participanți la această manifestație, la acest protest și profesorii respectivi au fost tratați într-un hal fără de hal. De cine? De trolii PAS-ului, de susținătorii PAS-ului pe rețelele de socializare și nu exclud că acest val de ură este și finanțat din bugetul public și din fonduri europene, pentru că există vari ONG-uri, există structura de stat pe nume Stratcom, care se ocupă cu lupta împotriva propagandei. Eu personal am fost victima acestor restricții și conturile mele sociale au fost raportate nu o singură dată și au fost raportate din sfera guvernamentală, asta e 100%. Acum un pic parcă s-a îmbunătățit, dar niciodată nu se știe. Deci, ieri, profesorii trebuiau să ceară demisia lui Dan Perciun, pentru că să ieși în fața profesorilor și să le spui că educația în Republica Moldova este finanțată în proporție de 6,2% din PIB și că este o cifră uimitoare. Nu există țări unde această cifră nu ajunge nici la 2%. Este o nerozie totală. Noi nu știm acești bani care zice el că merg în educație. Ei merg unde? În piatră, în pereți, în euroreparație sau în susținerea dimensiunii umane, adică susținerea profesorilor. Nu poate un profesor astăzi să aibă salarii atât de mici, pentru că sunt mici aceste salarii, sunt mici, să lucrezi inclusiv în provincie, nu se știe cu ce fel de acces la resurse de informare. În condițiile în care mulți copii sunt lăsați în custodia rudelor, fie că e vorba de bunici sau rude de alt grad, și părinții sunt plecați la munci peste hotare. Acești copii deseori sunt alintați, au toate celea și părinții nu o singură dată formulează pretenții incomensurabile vis-a-vis de profesori. Deci a lucra astăzi în mediul școlar este o corvadă, credeți-mă că lucrurile stau anume așa. Și deasupra având nu doar administratori și manageri școlari, dar și tot felul de standarde pe care le formulează cei de la minister, pe care un profesor simplu trebuie să le îndeplinească. Și uitați-vă că din nou guvernarea face apel către profesori să rabde, să aștepte pentru că nu are bani. Și că bani trebuie și în medicină, trebuie și în poliție, nu negăm acest fapt, și în apărare, deloc nu respingem și nu negăm acest fapt. Survine o întrebare foarte, foarte logică din punctul meu de vedere. Dacă un stat care există de 35 de ani și se pregătește să celebreze cu fast această aniversare, inclusiv printr-o paradă militară în centrul orașului. Apropo, ieri, pentru celebrarea celor 35 de ani de independență, în Piața Marii Adunări Naționale se instala o gigantică scenă, iar lucrările de instalare a acestei scene nu au contenit nici pe timpul sau pe parcursul manifestației. Și este absolut dezgustător acest gest, pentru că se puteau fi oprite aceste lucrări printr-o indicație de acolo, de la guvern, nu? Măcar pe aceste o oră și jumătate sau două cât a durat protestul, ca să nu broieze această manifestație destul de civilizată care s-a desfășurat în Piața Marii Adunări Naționale. Din punctul meu de vedere a fost o manifestație prea decentă. Mai mult ca atât, când a ieșit ministrul Perciun și premierul Tofan către mulțime, s-au auzit și aplauze. Spuneți-mi, vă rog, la ce manifestație, la ce protest împotriva acțiunilor guvernării participanții la protest aplaudă? Domnilor, doamnelor, imposibil așa ceva. Deci, huiduielile în raport cu ministrul Perciun a fost un gest foarte, foarte bun, fiindcă pentru adevărații protestatari, revoluționari, trebuiau să fie strigăte de demisie. Perciun trebuia să fie solicitată demisia lui
Dan Perciun, dar asta nu s-a întâmplat. În plus, discursurile care au răsunat au fost discursuri concepute în prealabil, au fost scrise pe hârtie, au fost citite de pe foaie. N-am văzut un discurs mai pasional, așa, în care profesorul, într-adevăr, să-și exprime durerile. Poate în anumite reportaje, deja la microfon pentru presă, profesorii din mulțime au exprimat nemulțumirile lor și ceea ce îi doare. Dar din scenă n-au răsunat discursuri revoluționare și într-un spirit foarte, foarte belicos. Nu, deloc. Și se pare că acest sindicat al profesorilor, al celor din educație și știință a fost destul de cu minte. Cred că profesorii, participanții la acest protest nu au meritat valul de ură care s-a stârnit imediat după. Să vedeți ce se face pe rețelele de socializare. Profesorii sunt tratați într-un hal fără de hal. Au fost numiți trădători, au fost numiți putiniști, continuă să fie numiți putiniști, sunt învinuiți că au fost plătiți de șor. Atenție! Plătiți de șor. O mai mare aberație nu s-a mai văzut și credeți-mă, toate aceste atitudini sunt generate inclusiv din zona ministrului educației, pentru că au apărut brusc niște postări siropoase, vai, dar ce ministru avem, dar ce ministru talentat. A mai zis-o și Tofon, a călcat în strachină spunând acest lucru. El a zis că până de la independență încoace nu a existat miniștri mai buni decât Dan Perciun, pentru că el atât de mult se zbate pentru salariile profesorilor. Salariile profesorilor din Republica Moldova sunt o mizerie, dragi privitori, și vreau să vă spun că și acele majorări pe care le-a promis guvernarea sunt foarte infime, pentru că în procente sunt absolut nimic. Am văzut aceste procente pentru cei din instituțiile școlare și pentru cei din universități. Procentul majorărilor este foarte, foarte mic. Foarte, foarte mic. Deci se vor majora de la 1 ianuarie cu niscaiva bănuți salariile profesorilor. Nu se va întâmpla nicio minune. Iar până la 1 ianuarie ce le dă guvernul? Le dă indemnizații unice celor din învățământ, 4.000 de lei, câte 1.000 de lei pe lună. Atenție! 1.000 de lei pe lună, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, câte 1.000 de lei pe lună din bugetul public pentru a anticipa acele majorări, vai, ce majorări pe care profesorii și le revendică. Ei de fapt revendică majorări mult mai mari, pentru că în învățământ, mai ales învățământul superior, din câte știu eu, salariile nu s-au majorat din 2018. Deci sunt 8 ani de zile de când nu s-au majorat salariile de o manieră semnificativă. Ceea ce s-a adăugat nu semăna nici măcar cu o indexare, dacă doriți, pentru că inflația crește, prețurile cresc enorm, se scumpește benzina, s-a scumpit benzina, motorina și se scumpește gazul natural și se va scumpi și energia electrică, pentru că la fiecare pas, în fiecare zi, ni se spune de la ecranele televizoarelor că apa în Nistru scade, în Dunăre e catastrofă și trebuie să facem economii. Credeți-mă, nu știu dacă există în Republica Moldova, în clasa medie și cea sărăcită, oameni care nu au făcut economii. Noi permanent facem economii, permanent economisim apa și lumina, pentru că sunt extrem de scumpe aici în Republica Moldova, raportate la veniturile cetățenilor Republicii Moldova. Asta e cu protestul profesorilor, dragi privitori. Din punctul meu de vedere, dacă e să revenim la reforme, situația este dezastruoasă în domeniul învățământului universitar, de exemplu, în domeniul învățământului preuniversitar, acolo unde profesorul are, în afară de sarcina didactică, are foarte multe sarcini extracurriculare pe care trebuie să le îndeplinească, și cu o astfel de atitudine și mai ales cu ura care a fost declanșată împotriva profesorilor, nu cred că vom obține rezultate foarte bune. Iar pe domeniul învățământului superior, așa cum vă spuneam și în alte podcasturi ale mele, este de făcut atâta, dar nici nu vă imaginați, pentru că Dan Perciun nu este capabil să intre în esența sistemului de învățământ superior. El nu se ocupă, are secretari de stat care sunt și ăștia departe de ceea ce trebuie de făcut, ce înseamnă nomenclator al specialităților de formare inițială, domeniul licență, domeniul master. Nu este armonizat nimic, nici măcar cu ceea ce se întâmplă în România, dar noi ne dorim ca să fim la nivelul
spațiului european al învățământului superior și cercetării. Nu a intrat nicio, asta ca și cum ai fi un primar, de exemplu, și exact ai proceda exact cum face Ion Ceban. Deci ai pune floricele și pavaj peste tot, dar nu te bagi în infrastructură care geme de necesități investiționale. Uitați-vă ce putoare se lasă în Chișinău, pentru că stația de epurare nu este reparată, trebuie construită din nou. Acolo e nevoie de bani enormi, de miliarde de euro, pentru ca să faci ordine la această stație de epurare, dar Ivan Ceban ce face? El pune pavaj și flori. Mai mult ca atât, se ocupă de defrișarea spațiilor verzi, pentru că există spații urbane în Chișinău, care pe aceste călduri de 40 de grade este imposibil să le traversezi de cald ce este și nu este un arbore, un singur arbore nu este plantat, totul este pavat. Apoi același lucru face și Dan Perciun. El investește în reparații, în clădiri în piatră și în fier, dotează, da? Și nu din banii, nici, de cele mai deseori nici nu din banii bugetului public, ci din bani internaționali, din finanțări internaționale, dar nu s-a băgat nici de cum în tot ceea ce înseamnă axa vertebrală a sistemului de învățământ. Axa vertebrală a sistemului de învățământ. Continuă să fie fenomene urâte în instituțiile școlare, mă refer la bullying, sunt probleme cu infrastructura elementară. Școlile din provincie nu au toalete în interior, nu au sistem de canalizare, fie chiar și un sistem propriu de canalizare, dacă nu este unul centralizat. Și toate aceste probleme nu vor fi rezolvate atâta timp cât Republica Moldova va insista să continue să existe în calitate de stat independent. Eu ziceam că profesorii la protestul de ieri, și îmi pare rău că n-a răsunat niciun apel de acest gen, ar trebui să înțeleagă faptul că acest sistem educațional poate fi racordat la tot ceea ce înseamnă norme și standarde europene numai dacă Republica Moldova se unește cu România. Și să știți lucrul ăsta, trebuie să-l știți. Dan Perciun nu este unionist, el are pașaport român, dar el nu se bate cu pumnul în piept să zică, să afirme că este român. Nu, nici de cum. Deci el este împotriva unirii Republicii Moldova cu România. Mai mult ca atât, îndrăznesc să afirm că el este și românofob. El detestă orice discurs românesc și discurs unionist. Dar eu vă spun, dragi profesori, cei care mă urmăriți, doar unirea Republicii Moldova cu România va fi capabilă să ne repună pe drumul cel drept și corect, mă refer la sistemul educațional, pentru că am face parte din sistemul european, pentru că în România, atunci când au ieșit profesorii în stradă și și-au revendicat drepturile salariale, le-au fost mărite salariile lor și profesorii români au îndrăznit să amâne bacalaureatul. Eu nu cred că profesorii din Republica Moldova ar fi capabili să facă așa ceva. Foarte mulți se tem să rămână fără lucru, se tem să fie persecutați la locurile lor de lucru, pentru că actualmente directorii, manageri instituționali școlari, foarte mulți sunt angajați politic, chiar dacă nu au carnet de partid, ei sunt angajați din punct de vedere al angajamentului lor politic și pot crea în orice moment probleme acelor persoane care se disociază de opiniile politice și mai ales de felul cum este manageriat sistemul învățământului din Republica Moldova. Și în acest caz îi poți înțelege. Pe când în România așa ceva, credeți-mă, poate fi evitat. Și îmi pare rău că ieri, repet, la protestul de ieri nu a răsunat nicio opinie unionistă, zic, sau chiar cel puțin un apel către Guvernul României să ajute profesorii din Republica Moldova. Credeți-mă că asta ar fi fost cea mai drastică lovitură aplicată și ministrului Perciun și premierului Tofan. Deci dacă profesorii ieri la acel protest ar fi formulat un apel de ajutor către Guvernul României. Dragi profesori, acum un alt apel către dumneavoastră, se apropie 1 septembrie. Eu zic că la 1 septembrie nu trebuie să fiți în sălile de clasă și să petreceți lecția Independența care ne unește. Independența nu ne unește. Independența, care are 35 de ani, da, vârsta de 35 de ani și care va fi sărbătorită cu mult fast în centrul Chișinăului, inclusiv printr-o paradă militară, a demonstrat că Republica Moldova este un stat falit, de fapt a fost falit de la bun început.
și cu instituții absolut impotente care nu pot face față cerințelor elementare. Iar dreptul la viață decentă este înscris în Constituția Republicii Moldova. Repet, dreptul la viață decentă este înscris în Constituția Republicii Moldova. Iar această viață decentă nu o au profesorii din Republica Moldova, care sunt nevoiți să facă meditații pentru a subveni necesităților cotidiene, să ia mai multe joburi, să lucreze în mai multe instituții ca să aibă un salariu decent. Iar sarcina didactică de 18 ore, eu am lucrat în școală, eu știu ce înseamnă să faci nu 18, dar 24 de ore și nu cu clase diferite, cu vârste diferite. Gradul de solicitare intelectuală și de talent psihopedagogic este enorm. Doar cei care nu au lucrat în școală, în grădiniță, în universitate, pot să trateze profesorii într-așa hal în care ei sunt tratați astăzi pe rețele de socializare în bula Republicii Moldova. Eu sunt solidară cu profesorii și vă chem la 1 septembrie, ieșiți la grevă și nu faceți această lecție și pe 31 august nu mergeți la dictarea din PMAN, pentru că nu dumneavoastră sunteți așteptați să fiți acolo. Nu, vă desolidarizați-vă de aceste acțiuni populiste ale guvernării și demonstrați că dumneavoastră sunteți cu 7 capete mai sus, mai presus decât orice reprezentant al acestei guvernări. Mai există și o soluție politică, instituțională. Eu mi-aș fi dorit foarte mult ca toți profesorii din Republica Moldova să aibă statut de funcționar public după modelul Franței. Profesorii din Franța sunt funcționari publici, au statutul de funcționar public și sunt inamovibili, sunt protejați de lege, au pachet social decent și sunt susținuți de stat, inclusiv în a avea 2 reședințe, résidence secondaire, așa se numește la francezi, un fel de vilă și așa mai departe, unde profesorii să poată să se destindă pe timpul vacanței lor, pentru că statul francez știe ce înseamnă să fii profesor și tradiția napoleoniană, care vine de la 1804, care zice că, așa spunea codul civil al lui Napoleon, accesul la studii este gratuit pentru toți cetățenii Franței de la 7 ani în sus și inclusiv prin acest postulat Napoleon a trasat politici educaționale europene, el și cu Bismarck ceva mai târziu în Germania, ei au fost cei care au trasat politicile educaționale europene. Dar în Republica Moldova, acolo unde nu a existat țară, deci noi nu suntem țară, nici stat nu a existat o gubernie, nu putem construi o țară în 35 de ani și desigur că nu putem construi un sistem educațional valid ca să fie validat și de tinerii pe care îi învățăm, dar și de profesorii care se angajează în această meserie extrem de dificilă, care necesită vocație și talent și sacrificiu, credeți-mă, pentru că lucrul unui profesor înseamnă și sacrificiu. Desigur, profesorii își sacrifică propria lor familie pentru a fi mereu gata să asculte elevii, studenților, să lucreze pentru ei, să-i lanseze în viață, pentru că și asta este un lucru extrem de frumos, când lași în urmă zeci și zeci de discipoli sau zeci și zeci de promoții de discipoli care se lansează în viețile lor profesionale. Dragi privitori, asta a fost probabil că evenimentul cel mai important care s-a desfășurat în aceste ore. Republica Moldova se pregătește să-și celebreze cu fast cei 35 de ani de independență. Maia Sandu a luat din buget mai mulți bani, e vorba de cifre oficiale spun despre 500 de milioane de euro pentru parada militară care va avea loc în PMAN. Se fac și repetiții, am înțeles, să cheltuie benzină, motorină pentru ca blindatele să defileze în Piața Mare Adunări Naționale. Eu personal consider că această celebrare fastuoasă nu și avea locul în condițiile în care avem în preajmă un război și parvin semnale inclusiv din publicații internaționale că Rusia ar intenționa să atace Republica Moldova pentru că nu are izbândă în Ucraina. Și vedeți că zborul dronelor deasupra teritoriului Republicii Moldova a devenit deja o realitate. Au și explodat unele drone, iar traversarea spațiului aerian de aparate zburătoare non-pilotate rusești e ca și o realitate. În aceste condiții nu cred că era locul pentru o paradă militară, pentru că oricum armata pe care o are Republica Moldova nu este
capabilă să țină piept unei eventuale invazii rusești. De aceea ar fi trebuit să fim mult mai modești și să avem mai multă umilință față de ceea ce se petrece la granițele noastre. În această noapte, Ucraina a fost atacată cu zeci de rachete balistice, sute de drone, sunt morți la Kiev, la Odessa. Odessa este atacată, chiar în preajma noastră, la 17 km de frontiera cu Republica Moldova, sunt atacate obiective civile ale ucrainenilor. Rușii continuă acest război și nu au de gând să-l oprească. Lucrul ăsta l-a spus Kremlinul prin vocea lui Lavrov. Nu se știe cât va dura acest război, iar din punctul meu de vedere, chiar dacă în discursuri actuala guvernare spune că susține Ucraina, că ea condamnă agresiunea rusească și așa mai departe, am să vă spun ceva care nu trebuie să fie o noutate. Tratatul de cooperare strategică încheiat între Republica Moldova și Federația Rusă mai este în vigoare. El nu a fost denunțat. El a fost încheiat în anul 2001 de către guvernarea lui Voronin, atunci când comuniștii au venit la putere, și a fost prelungit la fiecare 10 ani, tacit, pentru că așa stipulează dispozițiile finale ale tratatului. Tratatul este prelungit tacit odată la 10 ani atunci când nu este denunțat de nicio parte. Deci, la ora actuală, acest tratat este în vigoare. Și în comerțurile din Republica Moldova, produsele rusești sunt vândute nestingerit. Armata Republicii Moldova achiziționează aceste produse rusești, mă refer la tot felul de crupe, produse de patiserie și așa mai departe. Chiar dacă la unele chipurile, la unele sancțiuni împotriva Rusiei, Republica Moldova s-a raliat, în rest totul merge foarte bine și are loc și schimb de mărfuri și tot ce vă doriți. Din cauza acestui fel de atitudini, Rusia poate să-și construiască rachetele pe care le construiește, în care 70% din componente vin din Statele Unite și din țările membre ale Uniunii Europene. Prin urmare, sancțiunile la care este supusă Federația Rusă, ele funcționează pe anumite paliere, dar ele nu sunt capabile să elimine totalmente comerțul care îi asigură funcționarea complexului militar în Federația Rusă. Aceasta este trista realitate. Acum noi sperăm că loviturile în profunzime și în adâncimea Rusiei pe care le aplică armata ucraineană se vor întăți în această toamnă, pentru că avem noutăți de la cei 3 producători de rachete din Ucraina. Ei promit la sfârșitul lunii septembrie, promit că rachetele balistice ucrainene deja vor fi gata. Cunoașteți situația dramatică în ceea ce privește rachetele necesare pentru a para loviturile rachetelor balistice rusești. Deci sistemul de apărare aeriană din Ucraina duce lipsă cronică de rachete, sistemele Patriot nu mai au rachete. Din păcate nici Trump, nici Statele Unite, nici alte state europene nu vor să cedeze Ucrainei aceste rachete de apărare antibalistică și mor ucrainenii. Lucrurilor trebuie spus pe nume. Ucrainenii la ora actuală mor din cauza că Occidentul, în termenul său unit, și mă refer la Statele Unite ale Americii și statele membre ale țărilor europene, nu îi oferă Ucrainei rachete de apărare antiaeriană pentru a fi lansate de sistemele Patriot, care stau goale, din păcate, și impotente la ora actuală. Din păcate, asta este situația. Da, noi aflăm că UE dă niște miliarde, anumite state ajută Ucraina, cedează anumite milioane, anumite de euro, îi cedează anumite echipamente militare, dar cerul deasupra Ucrainei, așa cum a fost deschis și neapărat la începutul războiului de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei, așa și rămâne în continuare. Și asta este marea tragedie a ucrainenilor. Cumva ucrainenii și-au asumat acest sacrificiu, iar pe fonul tragediilor umane care au loc în Ucraina, pentru că mor oamenii în fiecare zi, în fiecare oră, se naște o națiune extrem de puternică, o armată foarte puternică. NATO nu vrea să primească armata ucraineană, să o primească în calitate de țară membră a NATO, dar armata ucraineană la ora actuală este cea mai luptată, cea mai antrenată, cea mai capabilă și industria militară a Ucrainei s-a transformat în una cu adevărat performantă.
dragi privitori, mă opresc aici. Cu siguranță ne vom întâlni și deja mai des. Vine toamna, încep activitățile instituționale în Republica Moldova și tragem nădejde că totuși războiul nu va ajunge pe această palmă de pământ, dar desigur că dumneavoastră cunoașteți opinia mea. De mult trebuia decisă unirea Republicii Moldova cu România, pentru că acum există o fereastră de oportunități, acum, la ora actuală, și nu tot felul de promisiuni că Republica Moldova își va relansa economia, promisiuni care ni se fac. Nu. Acum este momentul unirii. Și actuala guvernare și actuala președintă a Republicii Moldova vor intra, dacă nu vor face unirea, vor intra în istoria modernă ca cea mai impotentă guvernare care nu a știut să exploateze la maxim fereastra de oportunitate care ne este deschisă. Unirea și numai unirea Republicii Moldova până în frontiera controlată administrativ pe Nistru, unirea cu România, este salvarea noastră și este calea noastră cea dreaptă pentru a fi împreună cu națiunea, a fi o țară mare, puternică, sigură, indiferent de toate minciunile și războaiele de dezinformare care sunt lansate la adresa Uniunii Europene și a viitorului Uniunii Europene. Eu personal cred mult în ceea ce se numește astăzi construcția Uniunea Europeană și dacă am fi uniți cu România, credeți-mă, nu ar curge râuri de lapte a doua zi pe străzile din Chișinău, dar cel puțin ar fi un început de bun augur pentru această palmă mult pătimită de pământ dintre Prut și Nistru.